Salut, sunt Hidden și dacă vreți cel mai bune jocuri la un preț cât mai accesibil, eu vă recomand Generation Shop. Este un magazin foarte bun afiliat EMAG. Aveți acolo foarte multe jocuri la prețuri foarte bune. Linkul este în descriere. Salut, sunt Hidden și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vreau să vorbim despre ce făceau Shelly, Jimmy Hex sau Max Infinite în 2017 pe YouTube și cum au ajuns la succesul lor de astăzi. Dacă vă place acest video, nu uitați să apăsați pe butonul de like, mă ajută foarte mult și haideți să trecem la primul YouTuber de astăzi. Primul fiind Jimmy. Chiar dacă acum domină trendingul canalul de povești, Jimmy în 2017 era pe la începutul canalul Jimmy Hex, iar canalul de storytelling nici măcar nu era pe YouTube. Pe atunci posta topuri cu fenomene și nu numai, a atins domeniul gamingului cu unele clipuri. Chiar dacă era asemănător cu ce face astăzi, a evoluat foarte mult în calitatea video și în felul în care vorbește în clipuri. Îl felicit prin această cale pe Jimmy, care a evoluat frumos din 2017 până acum, fără să abuzeze de clickbait sau să facă chestii basic. Vorbind de chestii basic, următorul YouTuber este Florentin Hriscu. Da, Florentin Hriscu a ajuns pe lista asta. Da, aparent Florentin Hriscu e super popular și relevant astăzi. Ce, nu știți cine e? E băiatul la România Au Talent care a avut scena aia cu Mihaela Rădulescu. Cam asta se știa de el și în 2017. Pe atunci nu avea clipuri super wow, dar începea să se adapteze la trend și să posteze cam ce prinde. O chestie care e comună pentru mulți youtuberi de această listă. A făcut am-nam și challenge-uri pentru views și a prins. Omul a profitat de apariția de la România Au Talent și a făcut clipuri care prind până în ziua de astăzi. Într-adevăr, nu sunt rele videoclipurile, dar nimic nu este senzațional. Următorul YouTuber asemănător lui Florentin este Bogdan IBM Family. Era în 2017 și Bogdan tocmai ce schimbase conținutul. Până atunci era băiatul cu frizurile, iar de atunci a devenit ăla cu farsele fake și cu challenge-uri făcute strict pentru views. Dar măcar sunt amuzante. După cum vă dați seama, nu este YouTuberul meu preferat sau ceva, dar apreciez faptul că a știut ce să facă ca să ajungă sus. De atunci s-a ținut de treabă și acum este sinonim cu trendingul. Are calitate video mai bună și se comportă mai normal în fața camerei decât în 2017 și până la urmă își merită locul aici. Următorul YouTuber este Max Infinite. Știu că nu este definiția cuvântului relevant pentru că gamerii aparent nu sunt relevanți, dar l-a trecut pe Shelly la abonați, deci eu zic că își merită locul aici. Max Infinite este un gamer simplu, dar care a postat constant și a reușit să ajungă unde este astăzi. În 2017 făcea cam același conținut, let's play-uri la diverse jocuri și subiectul principal era GTA 5. Diferența era că pe atunci era comparat cu I Hate Pink și acum este comparat cu Shelly. Da, știu, s-au schimbat vremurile, dar Max este cam la fel. Rafael. Dacă Max Infinite este la fel, atunci nu știu ce să spun de Rafael. Adică, pe bune, precum Max este un gamer simplu. Diferența dintre cei doi este că Rafael tinde să joace mai multe jocuri, în schimb Max ajungea să aibă un joc principal, cum era GTA 5 până pe acum. Chiar și așa, Rafael făcea același lucru în 2017, deci nu glumesc, Rafael era identic cu Rafael din 2017. Cam de pe atunci au început el și cu Max Infinite să se distanțeze de restul gamerilor și până la urmă merită, zic eu. Adică au fost constanți și chestia asta înseamnă foarte multă muncă depusă, chiar dacă nu pare. Dacă în 2017 era deja printre cele mai populare canale de gaming din România, acum este pe locul 2 în acest domeniu cu 1,8 milioane de abonați. Impresionant. Dorian Popa. Sincer, nu credeam că Dorian încă era atât de relevant, dar văd că apare în trending mereu, deci până la urmă merită aici. Dorian în 2017 era pe la început cu YouTube-ul. Parcă era mai atent când conducea. Sau nu. Da, pe atunci nu era colaborarea cu Shelly, nu era Dorian cu 1 milion de subscriber, nu era melodia Hâț, pe care nu era replica Hâț, doar o aveam pe aia cu John. Următorul YouTuber de astăzi este Codrin. Sincer, mă tot uitam după YouTuber noi care să fătrun și să fie super relevanți acum, dar n-am găsit, așa că îl aleg pe Codrin. Codrin este un veteran aici, adică toată lumea știe din 2013 cu Satana Cartoons. Apoi l-a distrus Menta, apoi s-a îngrășat, după mai făcea Sâmbăta cu Satana, cam ultima serie constantă și după nici pe aia n-a mai făcut-o. Sincer, Codrin este cam la fel de ani buni, doar că au dispărut toate seriile constante de pe canalul lui. Singurele diferențe între acum și 2017 ar fi numărul de abonați, lipsa ultimei serii constante, Sâmbăta cu Satana, și a melodiilor, pentru că pe perioada aia mai scotea melodii cu Bazooka, mai o scos și pe aia cu 2K17, pe acum nu prea mai avem acest tip de conținut, dar Codrin exprimă aceleași chestii ca pe atunci, este cam același om ca în 2017 și este de apreciat și eu zic să mergem la următorul YouTuber, care este Vladu Munteanu.
a apărut și în clipul trecut, dar trebuia să apară și aici. Adică devenea periculos și era să ajung la Mikey H, deci mai bine așa. Vlad Munteanu este definiția cuvântului comercial. În 2017 făcea diss-track-uri și împușca bani cu jucăria aia Supreme. Exact, comercial. Vlad Munteanu are un super talent la edit, precum Shelly, dar au realizat amândoi, cred eu, că nu trebuie să muncească atât de mult la fiecare video ca să aibă succes. Mai ales Vlad Munteanu pentru chestia asta. Așa că de pe atunci, de prin 2017 deja, pe lângă 2-3 clipuri muncite, apărau challenge-uri sau clickbait-uri sau clipuri de genul ăsta de care știm cu toții și pe atunci avea 500.000 de abonați. Acum are 1,3 milioane, deci eu zic că i-a mers cu chestiile astea. Și dacă am vorbit de Vlad Munteanu, a trebuit să-l menționez și pe Shelly. Scuze, a trebuit, dar nu m-a ținut inima să bag oameni care nu sunt prea relevanți, deci v-am spus, era periculos să ajungă Mikey H în această listă, deci eu zic că e mai bine așa. Așa că uitați-l pe Shelly. Shelly în 2017 era fără Five Gang, dar parcă tot anul a fost o tranziție spre acest gen de conținut. A început normal, a continuat cu diss-track-uri, a terminat cu Five Gang. Shelly prin 2017 avea în jur de 600.000-800.000 de abonați. Totuși, acum e cel mai popular vlogger din România, al doilea canal de YouTube în română care să nu fie cu muzică sau cu chestii bizare. Oricum, povestea lui Shelly arată că prin multă muncă și adaptare la trend îți poți îndeplini visul. Pe atunci Shelly nu era în lupta pentru cel mai popular canal de YouTube din România, adică cele mai populare erau Ilies Vlogs și inculpatul Mikey H, care s-au dus, adică Ilie a ars case, Mikey a făcut ce a făcut Mikey și s-au dus. Acum Shelly este numărul 1 în capitolul vlog și, până la urmă, cu toate criticile a rămas, a creat conținut în continuare, s-a ținut de treabă, chiar dacă a făcut chestii care nu sunt apreciate de toată lumea, pentru că, într-adevăr, chestia cu Five Gang, adică nici mie nu plac melodiile Five Gang, dar sunt clipuri muncite și, până la urmă, merită și a fost răsplătit pentru crearea de conținut constant. Bravo lui și haideți să mergem la ultimul YouTuber de astăzi, care vă zic eu, dacă de Shelly nu vă place, de ăsta nu știu ce să ziceți. Pentru că ultimul este Alex Alvarez. Păi da, ce era să aleg? Alvarez, un membru Five Gang, Mikey H sau Mimi? Nu știu ce ați fi ales voi, puteți să scrieți în secțiunea de comentarii, dar eu l-am ales pe Alex Alvarez. Nu știu, nu-mi place niciunul. Dar pentru Alvarez în 2017 nu exista relația cu Diana C, nici muzica lui genială, incredibilă, senzațională din cariera sa măreață solo sau cu LA Gang. Dar exista relația cu o tipă Vera. Da, dacă se știa ceva de Alvarez, era că e un YouTuber de la care face clipuri cu gagica sa. În rest, nu mai făcea clipuri cu fotbal, acum le-am văzut, nu știam că le făcea, dar aparent chiar făcea clipuri cu fotbal și prindeau relativ. Avea niște titluri uneori care, sincer, m-am simțit jignit când le-am citit. Ne-am prins și noi că e un video cu fotbal Alex pe bune. Oricum, era ceva asemănător lui Hriscu, IBM sau cum este Vlad Munteanu acum. Clipuri la care contează thumbnail-ul și titlul. Conținutul nu prea. Oricum, nu era nici pe departe relevant cum este astăzi, până să se despartă de Vera și să scoată hitul secolului. Da, chestia tot în 2017, nu, stai. Da, chestia tot în 2017 era. Da, și aici a terminat episodul meu de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul de like dacă aveai o altă listă de YouTuber sau am uitat să menționez vreun YouTuber. Nu uita să scrii acolo în secțiunea de comentarii și poate începem o discuție interesantă. Dacă nu ți-a plăcut videoclipul, știi unde este butonul de dislike și dacă îți place conținutul meu în general, nu uita să te abonezi, să apeși pe clopoțel ca să primești notificări. Dar dacă nu primești, avem Instagramul canalului, se numește Hidden Channel, acolo vom posta de fiecare dată când vom face un live stream sau vom posta un video pe YouTube. Eu sunt Hidden și vă urez o zi sau o seară bună. Ciao!